Bine ați venit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 17 până pe 23 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare like, prin fiecare abonare, prin fiecare comentariu frumos, prin fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem care este energia voastră generală pentru această nouă săptămână de august. Să vedem. Ia să vedem. O energie de pământ, foarte practică. Haideți să vedem și ce anume o pune în mișcare această energie de pământ. Ce planetă o pune în mișcare? Ce planetă pune în mișcare această energie de pământ pentru dragii mei din Balanță? Pluton, interesant. Să vedem acum și cum se va manifesta această energie. Exact, o energie masculină de balanță. Interesant, nu? Dragilor, voi vreți în săptămâna asta stabilitate, lucruri practice, fapte concrete. Într-adevăr, se pare că și voi veți depune un pic de efort, dar energia este orientată către muncă, către ceea ce contează și către rezultate pe termen lung. Acum, de unde provine această energie? De la Pluton. E ceva aici care nu mai funcționează. Nu mai funcționează ca înainte, e ceva care rupe vechiul pentru a reconstrui ceva nou. Cum se va manifesta? E adevărat, o să vă scoată un pic din zona voastră de confort din punct de vedere emotiv, dar va trebui să o faceți. Chiar dacă lucrul ăsta poate să vă aducă o teamă, teama de durere, teama de pierdere, eu aș spune că veți căuta acest echilibru și chiar dacă voi simțiți nevoia de armonie, simțiți nevoia de a evita o durere special emoțională și simțiți nevoia, aveți tendința asta să amânați o decizie foarte dură, să evitați un anumit conflict, simțiți voi că trebuie să fiți mai diplomați așa, sau simțiți nevoia să faceți un compromis, eu nu știu dacă veți putea în această săptămână cu Pluton aici. Pentru că Pluton aici spune, știi, trebuie să vezi și fapte, nu mai merge decât pe vorbe. Trebuie să renunți la o situație mai veche care nu-ți aduce ce trebuie. Știți cum e cu Pluton? Pluton e planeta care nu te mai întreabă. Vrei să rupi ce e putred, ce nu mai merge, nu te întreabă, nu. Te trezești cu faptul în sine și nu ai încotro decât ori o accepti, ori schimbi ceva. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Balanță în săptămâna 17 23 august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Ce avem noi aici?
Și avem așa. Să le punem aici. Să nu ne încurce. Avem moderația, se vede treaba, că voi chiar vreți să echilibrați. Marea preoteasă, justiția, 3 arcane majore și un paș de bâte. Să știți că e o săptămână importantă pentru voi, cu acțiuni importante, cu energii importante. Avem zodia Săgetătorului aici, în general zodii de foc, aici sunteți voi, Berbec, Leu. Haideți să le clarificăm. Clarificăm moderația, te rog, pentru dragii mei din balanță, săptămâna 17-23. Clarificăm moderația, te rog. Clarificăm Marea Preoteasă. Clarificăm justiția. Asta chiar a sărit. Clarificăm pajul de bâte. Clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem pe partea asta a muncii. Sunt foarte multe cărți. Avem un 2 de monede. Pusnicul. Un cavaler de monede. Aici avem zodia Fecioară, aici de asemenea avem zodii de pământ, se vede influența asta a elementului pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, 5 de bâte și un paș de spade. Aici puteți fi voi, dar de asemenea mai poate să fie și alte zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Da? În afară de voi, ori o altă zodie ca și voi de Balanță sau Gemeni, Vărsător. Interesant aici. Voi ați încercat, nu știu, pe planul ăsta al muncii să o țineți așa, încercați, știi, și în căruță și în teleguță. Lucrurile s-au mișcat destul de încet. Nu știu dacă ați așteptat vreun răspuns sau voi ar trebui să analizați un pic așa lucrurile, să luați niște decizii, să fiți atenți la tot felul de detalii. Faptul că avem un cavaler de monede aici, asta îmi spune că indiferent cât de precauți ați fost voi în ceea ce privește viața asta profesională, n-ați scăpat de conflicte, n-ați scăpat de tensiuni, chiar dacă, nu știu, poate vi s-a spus, da, păi te ești prea lent. Da, dar eu vreau să, poate voi spuneați, doamne, vreau să fac lucru bine. Da, dar te miști prea încet, dar nu e bine, dar trebuie mai... Păi ați vrut să faceți ceva bine gândit, bine analizat, tocmai pentru a ține lucrurile un pic sub control. Poate chiar ați avut 2 joburi unii dintre voi. Totuși lucrul ăsta a dus, se pare, la ori la o anumită competiție cu colegi sau cu alți colaboratori ai voștri, ori chiar la niște conflicte. Totuși, avem pajul ăsta de spade, care vorbește de curiozitate. Curiozitatea, câteodată se spune că a omorât pisica, dar de asemenea curiozitatea chiar vă poate ajuta, pentru că puteți obține niște informații importante. Nu știu, voi aveți oricum un plan și chiar dacă în acest moment cu temperanța aici, cu moderația aici, încă încercați să găsiți un echilibru, încă încercați să mediați anumite conflicte între voi și colegii voștri sau între colaboratorii voștri, voi tot ați încercat să îmbinați așa mai multe activități în așa fel încât să obțineți niște rezultate mult mai bune. Voi încă aveți răbdare și în această săptămână cu ceva anume, cu o situație care, din punctul vostru de vedere cel puțin, parcă mai cere un pic de timp pentru a se dezvolta, pentru a crește, să spunem așa. Dar pe de altă parte, să știți că e cu 2 tăișuri. Chiar dacă voi sunteți curioși sau poate vreți să începeți ceva nou și gândiți să începeți ceva nou, dacă nu folosiți acele informații cu cap, totuși moderația în această situație
ne poate vorbi și de faptul că veți amâna decizii importante, tocmai pentru că încercați să-i mulțumiți pe ceilalți. E ca și cum ai zice, lasă că îi mulțumesc pe toată lumea, sau evitați anumite confruntări care pentru voi ar fi necesare, mare atenție. Și asta o faceți decât pentru a păstra liniștea, pentru a păstra o anumită pace, acolo unde vă desfășurați voi activitatea. Acum depinde de voi. Așa cum vă spun de fiecare dată, tarotul nu obligă, tarotul menține energiile, vi le arată, dar nu vă spune trebuie să o faci neapărat pe asta. Poate că îmi dau și aparatul jos. Bun, haideți să vedem pe partea banilor. Pe partea banilor avem așa, un 4 de bâte, luna și ce să vezi, încă o dată moderația. Și iară nu este într-o situație tocmai wow. Asta să le punem așa ca să le vedem mai bine. Dragii mei, la voi, din ce văd eu aici, a existat oarece stabilitate financiară, doar că e aici ceva care nu e complet clar, nu e complet transparent. Dar să știți că asta nu înseamnă că nu are șansa să se așeze mai bine, să spunem așa. Există o anumită nesiguranță. Este ceva, oricare nu știți, nu este complet dezvăluit, dar e clar că vă pune așa un pic la îndoială. E o situație financiară. Acum, faptul că avem moderație aici, am spune că încă mai trebuie să aveți răbdare și să fiți echilibrați cu bănuții. Toate aceste lucruri duc la Marea Preoteasă, care e o informație legată de bani sau o informație financiară pe care voi nu o știți. E ceva care încă nu se dezvăluie. Nu știu dacă e vorba de o persoană care ține această informație sau pur și simplu situația în sine nu poate fi rezolvată pentru că lipsește ceva. Eu n-aș spune neapărat că e o pierdere financiară, ci mai degrabă este ceva în așteptare, în care rezultatul nu este încă suficient de clar pentru ca voi să trageți o concluzie. Se menține, ca să zic așa, această stare a lunii, în starea care o aduce luna, neclaritatea asta, lipsa de transparență, se pare că se menține și în această săptămână. E adevărat, nu mai e cu aceeași energie cu care vine arcanul major luna, adică să nu vezi chiar nimic, ceva posibil să fie aflat, pentru că totuși avem moderația care spune mai am încă un pic de răbdare, da? Deocamdată mă mențin așa pe linia de plutire, dar încă e ceva important care se ascunde, care încă nu iese nici în această săptămână la lumină, așa că nu vă grăbiți să luați decizii importante, cei care vă regăsiți. Mergem la cei care sunteți într-o relație. Aici avem justiția, vă reprezintă pe voi, ca și zodie a balanței. De unde vine justiția? Păi vine de la un 8 de cupe. Aici e ceva interesant. De ce? 8 de cupe în general este cartea care ne vorbește de a lăsa în urmă ceva ce nu te mai mulțumește. Și cum vorbim de relație, se pare că voi deja ați intrat într-o perioadă de distanțare sau într-o perioadă în care reevaluați propria voastră relație amoroasă. Prin faptul că parcă simțiți că nu mai primiți ceea ce voi aveți nevoie. Poate că unii dintre voi v-ați decis, domne, gata, mă detașez emoțional. Poate că unii ați plecat fără să dați prea multe explicații și toate astea duc la justiție. În această situație putem vorbi strict de poate un divorț, începerea unui divorț sau, nu știu,
N-aș vrea să fiu prăpăstioasă, nu-mi place să fiu prăpăstioasă, dar într-adevăr aici putem vorbi chiar și de începerea unui divorț. Pentru unii, pentru alții e clar că pe voi vă nemulțumește ceva. Puteți să aveți alte lucruri materiale, dacă vă lipsește ceea ce pentru voi este cel mai important, e ca și cum n-ați avea nimic. Și atunci, în acest caz, chiar dacă nu vorbim, deci un divorț la modul propriu, legal, justiția în această situație ne vorbește de căutarea acelui echilibru, acelui respect reciproc. Să se împartă corect responsabilitățile, poate, în cuplu. Poate că unii dintre voi chiar veți avea o discuție, veți încerca cel puțin să aveți o discuție cât mai deschisă vis-a-vis de anumite probleme, pentru a reuși poate să găsiți acea soluție echitabilă și bună pentru ambii parteneri. Că vă va ieși, că nu vă va ieși, eu vă spun ce mi-arată mie această carte. Pe de altă parte, alții dintre voi, de exemplu, deveniți prea critici, prea severi, poate cu partenerii voștri și poate de ce nu analizați relația dintr-o perspectivă care nu are nimic de văzut cu partea emoțională. Poate să fie și lucrul ăsta, fără supărare. Eu v-am dat variante, mă voi vedeți dacă rezonați cu ele sau nu. Ce pot să vă spun, indiferent cum, că aici e ceva care nu vă convine cu siguranță. Cei singurei avem un paș de bâte, zodii de foc, berbec, leu, săgetător, poate aveți lună Venus sau chiar ascendentul în zodii de foc, cu atât mai mult. De unde provine? De la un 2 de spade, un 5 de monede și un 6 de bâte. Voi, dragilor, ați tot ocolit, îmi cer scuze, ați tot ocolit ori o anumită situație legată poate de partea asta sentimentală, de ce nu? Dar nu știu ce să zic aici, e cu dus și întors. Voi, dragilor dragi, aveți aici o ezitare, clar, o amânare a unei decizii, o evitare a unei situații care v-a adus ori sentimentul de respingere, de singurătate sau senzația că cumva ați cam rămas pe din afară. Ori v-ați făcut că nu o vedeți din teamă de ceva, dar poate ați petrecut o perioadă destul de singurei, destul de triști, să spunem așa. Totuși avem șasele ăsta de bâte care pe mine mă intrigă. De ce? Pentru că apare o schimbare. O schimbare. Nu știu dacă voi sau altcineva și cumva își recapătă încrederea. Apare o victorie, apare o confirmare, un semn. Un semn că e posibil să nu fie chiar așa de negru pe cât pare. Situația să nu fie atât de neagră pe cât pare. De ce? Pentru că pajul ăsta de bâte, în afară de faptul că îmi poate vorbi de un posibil început, ne poate vorbi de un mesaj, un flirt, o invitație, cineva care are o inițiativă, cineva care încearcă să deschidă o ușă către voi. Și cumva lucrurile nu sunt pierdute complet. Da? Poate că, nu știu, a existat o perioadă în care voi ați evitat să alegeți, ați evitat să priviți direct o situație, o relație. Dar povestea cumva nu se termină cu cinciul ăsta de monede, se vede clar. Adică situația începe să se schimbe și voi chiar să vă puteți recăpăta încrederea. Iar pajul ăsta de bâte spune, știi, situația începe să se schimbe. Clar începe să se schimbe. Printr-o invitație, cum am mai spus, un mesaj, o conversație, o persoană nouă, care să vă trezească din nou interesul și care, mă rog, poate să aibă legătură și cu zodiile astea de foc. Berbec, leu sau săgetător. Surpriza săptămânii o aduce o regină de monede provenită de la un paj de cupe. Interesant aici.
Dragilor, un sprijin neașteptat, care poate veni ori de la o persoană tânără, o energie tânără, ori de la o idee foarte bună pe care voi ați avut-o, și în special cei care aveți spiritul ăsta artistic, muzică, pictat, da, cele 7 arte. Este o surpriză plăcută. Puteți primi și o vizită de la vreo mămică, vreo bunică. În general, poate să fie vorba de o energie feminină, dar putem vorbi și de bunic sau tătic, dacă are așa o alură mai, cum să spun, e mai accentuat partea asta feminină decât masculină. Putem vorbi și de lucrul ăsta. Este într-adevăr, eu aș spune că e o energie aici, care vă va face o surpriză în această săptămână. Posibil să vă aducă și vreo sumă de bănuți care să vă pice bine vouă. Dar de unde vine? De la o veste. Pentru că pajul de cupe, să știți că mai este și mesager emoțional. Dar nu e de rău. E ceva care vă va emoționa și eu zic că va fi plăcut. Va fi acolo lângă voi cineva cu intenții bune și practice, concrete. Haideți să vedem care este mesajul pentru voi, pentru această săptămână. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Balanță, săptămâna 17-23 august. Un mesaj pentru dragii mei din Balanță. Ia să vedem. Avem o lună plină în Pești, care ne vorbește de un echilibru atât spiritual cât și practic. Așa da. Asta înseamnă, dragilor, că trebuie să existe în această săptămână un echilibru între ceea ce simțiți și ceea ce faceți la modul concret. Între partea voastră internă și realitatea de zi cu zi. Atât de simplu. Atât de simplu. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru această săptămână. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine. Iar până data viitoare, desigur, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.